Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la 2 citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce mesaj are Universul în acest moment să-ți transmită când tu ai intrat pe acest videoclip. Și avem numărul 1, piatra galbenă, numărul 2, piatra roz. O să te rog să alegi intuitiv și ne vedem la numărul sau la numerele alese de către tine. Poți să alegi un număr pentru tine, un număr pentru altă persoană, un număr pentru dragoste, un număr pentru carieră, sau poți să asculți ambele numere și apoi să-mi scrii în comentarii care este cea mai potrivită variantă pentru sufletul tău. Începem cu numărul 1, piatra galbenă. Îți mulțumesc că mă urmărești, îți mulțumesc că mi ești alături. Dacă vrei și tu o citire pentru sufletul tău, te invit cu mare drag pe noua aplicație Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Ai link în primul comentariu dacă ești curios. Este absolut gratuit, poți să analizezi și relația dintre tine și o anumită persoană, să vezi care sunt energiile în acest moment. De asemenea, poți să vezi acolo și o citire de acest gen, ai și culoarea norocoasă, numărul norocos, ora, ai și citatul motivațional potrivit pentru sufletul tău. Hai să vedem, dragii mei. Numărul 1. Ce trebuie să știți voi? Ok, a început citirea. Aici trebuie să se hotărască ceva important. Avem o cununie, relație, întâlnire. Deci poate să fie un moment în care, nu știu, te vezi cu cineva, da? Cu persoana iubită, cu o persoană dragă ție. Poate să fie și un moment în care reușești să rezolvi ceva cu o persoană. Da? Poate în relația de cuplu trebuie să vă hotărâți, da? Dacă mergeți mai departe în relație sau nu. Sau nu. Da? Pentru tine avem proces și judecată. Deci e un moment aici în care trebuie să iei o hotărâre importantă împreună cu un prieten, împreună cu persoana iubită. Poate este o hotărâre așa pentru sufletul tău. E ca și cum stai cu cineva de vorbă, da, și se decide ceva anume. Hai să vedem despre ce este vorba. O veste bună pe care o primești. Da? Este o veste bună atunci când te aștepți mai puțin. O scrisoare care apare, o scrisoare. Este o veste foarte bună pentru tine. Poate primești un e-mail, un mesaj, un apel telefonic. Pentru casa ta avem o bucurie de departe. Da? O bucurie de departe. Pentru casa ta aici, nu știu, e cineva care vine de la distanță sau poate să fie vorba despre o persoană care călătorește mult, mai poate să fie. Hai să vedem. O surpriză. Deci aici ai o surpriză de la o persoană de la drum sau cineva care vine către tine. Da? Este o persoană care are niște planuri deja, niște strategii, e o persoană puțin vicleană. Pentru casa ta. Nu știu, poate cineva care vrea să vină în vizită pe neașteptate, mai poate să fie. Da? Noutăți la drum lung. Da? Deci o veste care apare de la drum. În curând o veste rea sau o veste mai puțin plăcută. Ia să vedem ce cu vestea asta. Lacrimi. Nu știu, e o persoană aici cu care te întâlnești care e înlăcrimată, e supărată. Este cineva care ține sincer la tine sau este o persoană foarte apropiată de sufletul tău. În viitor avem o veste onorabilă pentru tine, deci o veste extraordinar de bună. Poate să fie o veste bună de la muncă, o veste bună pe dragoste. E ceva care cumva te ridică la un alt nivel. Ia să vedem noi ce cu vestea asta onorabilă. Da? Poate are legătură cu o problemă de sănătate sau are legătură cu o persoană care nu se simte bine, poate e puțin supărat sau supărată în acest moment. Da? Uite, niște noutăți plăcute, te vorbește cineva de bine. Aici tot felul de vești extraordinar de pozitive care apar pentru tine, da? Legate de o colaborare, legate de o relație, legate de ceva important.
Ce nu știi tu, ești lăudat, onorat, deci tu nu știi că cineva te respectă, cineva se uită frumos la tine, cineva te apreciază foarte mult. Cununie, relație, deci este cineva care fie își dorește o relație cu tine, își dorește să colaboreze, să vă împrieteniți. De aici un bărbat tânăr, un noroc neașteptat și un drum, nu știu, o întâlnire pe care o ai cu cineva anume. Bărbat tânăr, deci tu nu știi aici că poate cineva vrea să te cunoască, cineva e în umbră, poate este o persoană care are de rezolvat o chestiune legată de niște acte, de niște contracte, de o înțelegere. Doar că sunt niște vești bune pentru tine, dar tu încă nu știi de lucrurile astea. Da? Poate să fie și cineva care își dorește o oarecare împăcare. Pe neașteptate, o casă străină în care mergi sau un loc în care mergi, poate să fie un restaurant, poate să fie o vizită. Și aici ai un noroc neașteptat, un noroc mare și că vei reuși ce gândești. Da? Pe neașteptate. Deci pe neașteptate totul se rezolvă ca prin minune. Și ce o să te mire? Bani mulți. Deci o să rămâi surprins de niște bani pe care îi primești sau vei rămâne surprins de o situație financiară care se rezolvă. Ia să vedem despre ce e vorba. O bucurie mică pentru tine. Deci e ceva ce te bucură. Da? Și avem și dragoste sinceră. Deci ce o să te mire, da, poate este cineva care vrea să flirteze cu tine. Poate este un coleg de la muncă sau cineva care are un loc de muncă stabil sau cineva care are o situație bună financiară. Deci pot fi astfel de lucruri, da, din ce văd eu aici. E o surpriză pe care o ai. Cineva care vine către tine cu o veste bună, da? Cei singuri, vedeți, mare atenție prin jur, că poate să apară cineva. Hai să vedem puțin ce nu știi tu aici, da? Regina de cupe, 10 de cupe, o legătură cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Deci tu nu știi aici că e o persoană dulce, iubitoare, sensibilă, este o persoană sigură pe ea, da? Este o persoană spirituală, o persoană blândă, tolerantă, e cineva care pur și simplu se uită foarte frumos la tine. Da? Poate este cineva care te vede ca fiind persoana perfectă pentru a întemeia o familie sau pentru a avea un viitor comun. Mai văd și o femeie care are familie, casă, de cineva care te respectă sau se uită frumos la tine. Poate e o prietenă, e o cunoștință, da? Doar că, nu știu, pentru cei singuri e ca și cum cineva vă face cunoștință cu o persoană, o legătură cu zodia Balanță, zodia Capricorn, mai văd eu aici. Hai să vedem pe neașteptate. Pe neașteptate, văd aici o persoană care are de luat o hotărâre, cineva care nu știe ce să facă, în legătură cu niște acte, în legătură cu o situație de blocaj. Da? Și surpriza, uite, vine de la regele ăsta de bâte. Pe neașteptate, da? Reușești ce gândești. Poate ai o legătură aici cu o zodie de foc, leu, berbec, săgetător, sau poate să însemne și o conexiune cu zona aceasta a negocierilor, a vânzărilor, a afacerilor. Deci vei rămâne foarte surprins de atitudinea unei persoane. Atitudinea acestui bărbat, poate. Poate este un prieten, un coleg, persoana iubită, știu eu. Avem regele de spade, 3 de bâte. Niște strategii pe care persoana asta și le face și îi iese povestea. Ce o să te mire în toată situația asta?
O să te surprindă, da, faptul că primești o veste importantă, da? Este o veste care ține de un sfârșit. Poate să fie o asumare mare pe care cineva o are. Vestea este că se clarifică o situație și se finalizează ceva. Te revezi cu o persoană cu care ai de rezolvat ceva important. Poate într-o relație unde a fost apăsare, a fost, știu eu, neliniște, acum se rezolvă lucrurile. Avem eremitul, o legătură cu zodia Fecioară, dar și o persoană mai retrasă văd eu aici, sau o persoană specialistă pe un anumit domeniu, o persoană care are o experiență aici de viață. Da? Dar uite, eu văd clar că ceva se rezolvă, ceva se clarifică, dai la pace cu cineva, mai poate să fie. Ia să vedem noi și oracolul ăsta ce zice, numărul 1. Aici o să ai o surpriză, da? În legătură cu o iubire din trecut sau în legătură cu o iubire din altă viață. Este o surpriză legată de o veste care, știu eu, ține de trecutul tău, ține de o experiență pe care ai avut-o. Și are legătură cu o bucurie mare, în legătură cu cariera pentru unii. Sau este vorba despre a cunoaște o persoană importantă, stabilă, sigură pe ea. Ia să vedem noi. Încă o carte. Un bărbat tânăr, da? Sau cineva care are un aspect fizic mai tânăr, cineva care conduce sau cineva care, știu eu, se bucură de viață. Și surpriza de la persoana asta vine. Și e un fel de revedere, e un fel de liniște, de pace, de rezolvare. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru numărul 1. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag pe toți, vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă. Sper să fie de folos aceste informații. Îți mulțumesc încă o dată că mă urmărești și să ne revedem cu bine și data viitoare. Îți reamintesc și de aplicația Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Accesul este gratuit, poți să intri și fără cont și oricând ai nevoie de o ghidare găsești acolo. Te îmbrățișez cu drag, îți mulțumesc că mi-ai stat alături și să ne revedem cu bine și data viitoare sau să ne revedem cu bine și la numărul 2, că poate ești curios să vezi ce e și acolo. Poate e continuarea poveștii. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales numărul 2, Piatra Roz. Îți mulțumesc că mă urmărești, îți mulțumesc că mi-ești alături. Dacă vrei și tu o citire pentru sufletul tău, găsești oricând pe noua aplicație Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Accesul e gratuit pentru toată lumea, poți să analizezi și relația dintre tine și o anumită persoană atunci când ai nevoie de o ghidare. Da? De o ghidare. Hai să vedem, dragii mei, numărul 2, ce trebuie să știți, care sunt mesajele. Numărul 2. Hai să vedem. Ok, a început citirea pentru numărul 2. Bun, e un blocaj aici în legătură cu o întâlnire sau în legătură cu cineva care vrea să te revadă, da? Persoana asta vrea să te revadă, dar are niște blocaje sau sunt niște piedici aici. Pentru tine avem o veste bună, un e-mail pe care îl primești, un mesaj, un apel telefonic. Hai să vedem. Un noroc, da? Este o veste așa care vine și care te ușurează. Te face să te simți că plutești. Proces și judecată. Poate este o veste pe care o aștepți legată de o lege, legată de zona actelor. Poate este o veste bună legată de un contract pentru unii. Da? E o situație aici care trebuie hotărâtă, care trebuie clarificată, cum s-ar spune, și aici văd o veste bună.
Pentru casa ta, un fel de ceartă, discuție în contradictoriu, poate e o tensiune care este prezentă. O surpriză. O surpriză pe care o ai, o bucurie mare și o persoană vicleană. E ceva legat de o petrecere, e ceva legat de o întâlnire. Mai vreau o carte. Apar aici niște vești care agită puțin spiritele. Sau poate este deja prezentă situația asta. În curând intrigi între femei, adică niște discuții puțin în contradictoriu, niște discuții puțin aprinse mai poate să fie. Și e ceva legat de un bărbat matur, un bărbat sigur pe el. Nu? Văd ceva legat de o veste mai puțin plăcută și niște musafiri. Deci poate cineva care îți vine în vizită și îți dă o veste sau poate avea legătură cu o persoană care are niște probleme aici. Da? În viitor, un prieten sincer. Un prieten sincer care are niște piedici sau are niște blocaje. Pentru numărul 2 avem și pisica și motanul. Interesant. Ia uite. Avem aici o bucurie de departe. Deci, pentru unii dintre voi, ca și cum cineva blochează o imagine, cineva blochează ceva anume. Deci este o persoană care are niște blocaje, niște piedici aici. Ce nu știi tu, te dorește cineva. Deci tu nu știi aici că cineva se simte atras de tine sau cineva își dorește să te cunoască mai bine. Cineva dorește să intri în cercul său de oameni. Da? Este cineva care are de făcut un drum lung sau o persoană care te știe de mult timp. Da? Cineva care e înlăcrimat aici de mult timp. Da? Persoana asta e înlăcrimată de mult timp. Încerc să vorbesc cu motanul să se dea. Da, nu știu dacă o să ne înțelegem. Și aici tu nu știi despre o persoană, cineva care te dorește, poate e la distanță de tine, la drum de tine, dar poate să mai însemne, bineînțeles, pentru numărul 2, și o situație dificilă aici, în dragoste, în plan personal. Pe neașteptate, gelozie, deci cineva care e gelos, geloasă. O pagubă, o pierdere și un cadou, da? Deci, cineva care reacționează ciudat în legătură cu un cadou, în legătură cu o pierdere, în legătură cu ceva anume. În viitor avem cununie, relație. Da? Poate, știu eu, cunoști pe cineva sau ai o discuție cu persoana iubită în legătură cu viitorul relației. Intri în contact cu un cuplu. Ia uite, o întâlnire. Da? Deci, ce o să te mire pe tine e o întâlnire pe care o ai cu o persoană. Dacă ești femeie, văd o întâlnire cu un bărbat și invers. Dacă ești bărbat, văd o întâlnire aici cu o femeie, în mod special. Nu știu ce o să te mire. Da? Dragoste sinceră. Deci aici o să rămâi surprins de o întâlnire pe care o ai cu o persoană și persoana asta își poate declara dragostea sau își poate declara aprecierea pe care o are față de tine. Iubirea, respectul, da? Pentru unii poate să fie și o femeie matură, cineva care, știu eu, este apropiat de tine. Poate este o prietenă, poate este cineva din familie. Da, vreau să clarificăm aici cu persoana asta care te dorește și e supărată. Ia să vedem numărul 2. Ce nu știi tu? O dragoste neîmplinită. Tu nu știi că cineva își face tot felul de gânduri, tot felul de iluzii. Este o persoană care are foarte multe opțiuni aici.
Doar că momentan nu știe ce să aleagă, momentan parcă nimic nu-i place, nimic nu-i convine. Mai văd și o senzație așa de plictiseală a cuiva. Cineva care parcă n-are chef, da? N-are chef, a obosit. Și are legătură cu o victorie, are legătură cu un drum scurt. Să vedem pe neașteptate și cu gelozia asta, cu cadoul, cu pierderea, ce vorba. Ia să vedem noi. Turnul, da, deci pe neașteptate o să rămâi surprins de reacția unei persoane, da? Turnul reprezintă o rupere, o eliberare, ceva interesant. Regele de spade, aici avem o legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Deci poate să fie o persoană puțin vicleană sau cineva care își face niște planuri, niște strategii. Și poate îi se strică planurile omului acesta. Cineva care vine către tine, cineva care se simte atras, cineva care vrea să te cunoască mai bine. Văd o legătură cu zodia Leu pentru unii dintre voi. Dar și o persoană energică, plină de viață. Poate să fie o persoană până, nu știu, în jurul vârstei de 35 de ani, o persoană sigură pe ea, energică, cineva care, știu eu, e cunoscut sau cunoscută, cineva care vrea atenție. Și hai să vedem ce o să te mire și cu întâlnirea asta, cu dragostea, cu relația. Despre ce e vorba? Ia să vedem noi. Moartea, o legătură cu un scorpion. Deci, o legătură aici văd eu cu ideea aceasta de sfârșit, de transformare. Ca și cum se transformă o relație, se închide un conflict, se închide o situație. Poate să fie pentru unii și o întâlnire pasională, știu eu, care apare. E cineva căruia este teamă aici, da? Cineva care încearcă să te cucerească, da? Și parcă este teamă să întreacă limita sau parcă este teamă să se apropie de tine. E și cineva căruia este teamă să te piardă și atunci acționează ca atare, da? Îți face o surpriză, îți pregătește ceva. Pentru că, uite, văd niște vești bune care apar. Mai vreau o carte. Asul de spade. Deci aici o să rămâi foarte surprins de o hotărâre, de un adevăr. Cineva care e foarte sincer, e asumat. Hai să vedem îngerii romantici ce zic. Îngerii zic să aștepți. Tu meriți iubire, da? Meriți apreciere. Și apoi avem exprimă-ți iubirea. Mergi și fă acele gesturi romantice sau poate e cineva în jurul tău care te place și care poate încă nu are curajul să-ți spună. Dacă tu placi pe cineva aici, poate e bine să vorbești cu acea persoană, da? Să faci niște gesturi. Doar că eu văd că are legătură cu trecutul aici. Cu trecutul fiecare știe ce face, da? Dacă ne întoarcem sau nu. Hai să vedem acest oracol ce zice, da? Sunt curioasă. S-a întors o carte, relație serioasă, căsătorie, parteneriat. Karma, da? O relație toxică, dar și noi oportunități. Deci, iar din nou ideea aceasta de trecut pentru unii dintre voi, da? De trecut. E cineva care vrea liniște, vrea pace, cineva care vrea să se așeze undeva anume. Să rămâi surprins de, nu știu, o invitație poți să primești la o nuntă sau poți să afli de o căsătorie care să te surprindă. Da? Aici sunt niște discuții scurte, un flirt, niște bârfe, ceva legat de o relație, de un suflet pereche. Da? Poate cineva vrea să facă cunoștință cu o persoană. Dragoste sinceră.
Pentru unii văd o atracție pe la muncă sau printr-o colegă de la muncă, printr-o cunoștință, ceva aici este. Dar pe cei singuri v-aș sfătui să fiți atenți așa în jurul vostru, pentru că sunt șanse să apară cineva. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru numărul 2. Eu vă mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu drag, îți mulțumesc că mi-ai stat alături până la final. Sper din suflet să-ți fie de folos aceste informații și să ne revedem cu bine și data viitoare. Îți reamintesc și de aplicația Cristina Zorba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Acesta este numele aplicației, da? Dar ca să fii sigur că ajungi la ea, vezi în primul comentariu acolo, ai toate informațiile necesare, mergi direct la aplicația pe care o dorești, fie că ai iPhone, fie că ai Android. Te îmbrățișez cu drag, încă o dată îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă și să ne revedem cu bine și data viitoare.